Salut, Mario! Salut, domnul Luc. Suntem la al doilea episod, podcastul cu Mario. Noi așa l-am intitulat, podcast cu Mario. Bun, perfect, mi se pare foarte bine. Super, Și super tare. dacă în prima parte am vorbit despre începuturi, despre cum a fost, despre magazinele anterioare, în episodul ăsta, al doilea, o să vorbim despre tine. Perfect, mi se pare super bine. Și în episodul ăsta aș vrea să intrăm un pic mai profund. Perfect, super. Am 3 întrebări principale pe care vreau să ți le pun și ar fi interesant și pentru ascultătorii noștri și pentru cei care vizionează acest podcast, ar fi interesant să vedem un pic despre situația ta, de unde ai venit, nu neapărat de unde ai venit deloc, ci de unde ai plecat, cum au fost începuturile tale personale. Da, eu vreau să las ceva foarte clar. Toate întrebările astea nu sunt nimic premeditat, nu e nimic ca să zici că avem un ghion sau să zici ghion, nu? Da. Sau ceva să studiezi înainte sau... Nu, Toate sunt niște întrebări care vin pentru perfectă naturalitate. Adică naturalița este aici, adică e frumos, adică dăm înainte. Ești natural. Da. Doamne. Trebuie să te abții, nu? Nu pot. Deci, am zis că până acum ne-am făcut așa un pic mai pe serios pe asta. Acum o să le facem mai fi. Eu îl pup mai toate ziua, pentru că e profesor cu el. E foarte important să știți, să știe toată lumea că nimic nu este premeditat. Întrebările vine ca ploaia, când o veni. Ideea este că eu am avut nevoie de câteva întrebări pe care eu mi le-am scris aici și probabil că pentru tine, ca întotdeauna, te-a prins surprindere, pentru că până acum, până mi-am pregătit eu materialele să le pun, să le așez, camera și tot, microfonul, tu ai stat și ai răspuns la comenzi, iar chiar dacă ai vrut să te uiți peste da. Stăm foarte rău cu timpul, stăm rău de tot. Uite și acum suntem într-un loc improvizat, e un lucru care niciodată nu le premedităm, unde ne prinde. Prima dată a fost în fața la veterină, da. Acum aici, până ne montăm și noi ale noastre. Pas cu pas. Toată lumea crede că noi, uai mare, ce bine este că e milionar, că nu e chiar așa situația. Așa e. Uite, acum iar am improvizat să facem lângă o masă rotundă. Cu un microfon pe care îl pupăm mai mereu. Adică e bine. Am bine să revenim. Prima întrebare pe care vreau să o pun e vorba despre începutul, de data asta nu începutul afacerii, ci începutul, ca să zic așa, copilăria ta. Spune un pic despre cum a fost copilăria ta, care din acea perioadă, ce lucru crezi că te-a modelat cel mai mult să devii omul care ești astăzi? Ce te-a modelat? E simplu. Mulți știu, mulți nu știu. Ideea este că ca mulți dintre noi, cum era la țară? Cum? Ăla bătrânul bătea pe aia bătrână, tata bătea pe mama, situația era cum era, în picioarele goale, în pantaloni scurți, în pielea goală și te duceai și furai prune, curcudușe, sau dacă nu furai nimic, sau dacă nu ți-o furai cu coajă. Cam așa a fost, ca la toată lumea. Situația a fost atunci cum era. Pentru cine nu știe, m-am născut în 89 și prin anii 99-2000, când eu început să copilăresc așa, că până atunci nu prea aveai cum, sau 95-96, nu mai mi-aduc aminte. Da, ce știu și mi-aduc aminte că îți doreai multe lucruri ca copil. Vrei să te faci mare, care erau visele pe atunci, mamă, să-mi iau casă, să-mi iau mașină, Cam acolo a început. Și ca tot copilul, sărăcie, frate, sărăcie. Și când zic sărăcie... Ce înseamnă? Când zici sărăcie, la ce te gândești? Ce ți amintești? Păi că mâncam ciorbă de curcudușe, de ștevie, legumele de la țară. Deci spatele casei. Da, bro. Era și susaiu, am un lapsus, să-mi cer scuze. Nicio problemă. Era și susaiu, era și salată verde de ceapă care luam din fundul curții. De la țară, persoană simplă. Am putea spune că ceea ce te-a modelat să fii astăzi așa empatic cu clienții, să fii empatic cu oamenii, înainte să vezi clientul, să vezi omul. Când intră pe ușă, am putea spune că a fost perioada de criză prin care ai trecut în copilărie? Nu. Ce înveți acasă e altceva, când ajungi în Spania și ajungi pe uși străine, înveți cu totul altceva. Atunci când erai la țară, îți doreai multe chestii și probabil că dacă eram la țară, probabil că nu aveam aceeași traiectorie care o am acum, da? Probabil că acum dădeam se ocupă mulți din generația mea. Da. Unii au luat-o pe cărări bune și alții pe mai puțin bune, da? Da. Și alea mai puțin bune, probabil că puteam să mă duc acum să fac orice fel de prostie mai puțin bună. Da. Ce m-a motivat cel mai bine a fost motivația aici încoace de tot. Nu mai mult
aseară am fost în Alcázar de San Juan, Mhm. la magazinul fratele meu Da. și vreau să spun că am văzut acolo un lucru foarte tare, m-a emoționat foarte tare. Da? Are un magazin extraordinar acolo și ăla e unul dintre motivele pentru care pe mine mă motivează, mă face să mă duc mai înainte. Ce m-a făcut să fiu atât de luptător unde ăsta așa? Cam, pot să zic așa, o persoană care vreau să fiu și eu ca el. Dacă frații mei. Frații mei, da, e un lucru, e cel mai bun exemplu pentru mine. Am înțeles. Nu știu dacă ai observat și vreau să pun accent pe chestia asta. Te rog. Sunt mulți frați care, sau multe familii, sau mulți prieteni care Da. ăl are nu știu ce mașină, pe meu și ca el. Ăl are nu știu ce casă, pe meu și ca el. Da. De la mine nu e casă, nu e mașină, nu e nimic. Uite, sunt în haine simple, uite, nici măcar nu m-am schimbat. Că eu vreau să mă vadă lumea așa cum sunt eu. Nu mă duc să mă frezez, să mă vai, stai că fac tot. Nu, eu sunt eu cum sunt eu natural. Și uita mea care este aici. Și nu mi-e rușine de. Tot natural? 100%. N-am pus să știi să fie adoptată sau... Nu e adoptat. Da, e din ciorbă, din care, din asta, bine. Ideea este că ăsta este motivul meu, ăsta e care... Da. Dacă văd pe frații mei și îi fac așa, păi dacă ei pot, eu de ce să nu pot? Mhm. Și mai mă trage așa din când în când de urechi, Da. vezi că nu faci bine, că sunt unele lucruri care mai greșesc. Da. Și mi atrage atenția într-un mod atât de frumos și atât de perfect încât că mi-e rușine mie de mine. Și vreau să pun iar accent pe altceva. Te rog. Frații mei când începe munca și la 3 și la 4 dimineața. Da. Eu de multe ori mai ajung la muncă, la 1:30, la 9 și mi-e și rușine să spun așa mai încet, știi? Mhm. Și când mi-a zis fratele meu că e la 5 și 10, e deja ca și când s-ar fi trezit la 11 dimineața, la mine la 6:30 astăzi deja nu mai mi-era somn. Din ce cauză? Că mi-e rușine mie de... Cum adică frate mă face și eu nu? Mhm. Nu știu dacă mă înțelegeți. E de aici. E foarte bine. Mhm. Eu cred că am spus-o destul de perfect și destul de... Da, foarte bine. Deci am putea spune că ceea ce te-a motivat, Sunt frații mei. deci familia, Dar mai e ceva acolo. care tu Da. ești astăzi, Mai e ceva în spate acolo care frații mei mă motivează, dar în spatele meu, de fapt și de drept, și am aici urechea dreaptă, câteodată și în urechea stângă, e mama mea care mi-a lăsat bunătatea aia. Mhm. Știi? Da. Care îmi spunea tot timpul, oaia bună, Mhm. suge la toate oile. Aia rea, nici la masă. Da. Adică, bă, fiu bun, fi înțelegător, trebuie să înțelegi pe fiecare om. Da. Eu sunt persoana care trebuie să fac și să înțeleg pe fiecare. Da. Care aia, frații mei oare, dar câteodată nu prea oare. Mhm. Dar și dacă vine unul care mă enervează, îți scopă tata, că tata începea direct. Da. Mi-a place. Și ți-a jurat și te... Până l-am făcut eu tata, ai înțeles? Ăla era dintr-o bucată. În fine. Da, asta a fost motivația cu frații mei și este o motivație în continuare foarte bună și văd că frații mei poate și dacă ei poate, eu de ce să nu pot. Și mai este un exemplu de urmat de la ei și foarte curând o să-l pun în acțiune și eu am promisă mie și nu o fac pentru nimic altceva decât pentru sănătatea mea. Toți frații mei au slăbit foarte grav. Da. Dar n-au slăbit că avem probleme sau că astea. Am slăbit pur și simplu pentru sănătatea noastră și pentru condiția noastră fizică, pentru ce vrei tu să faci. Aia este. E bine că faci această, așa numim, în momentul ăsta tu te responsabilizezi în public 100%. ca să lucrezi Da. și la sănătatea ta. Lucrez la tot, încerc să lucrez la tot. Foarte bine. Decât că în ultimul timp, în Da. ultimii 3 ani, am lăsat pe ultimul loc sănătatea mea. Da. Toată lumea mi-a tras atenția, Da. aici pun accent pe un alt subiect. Da. Toată lumea mi-a tras atenția, vai, te-ai îngreșat, vai, ce să-i fac, frate? Și situația, circunstanțele, anumite lucruri, se întâmplă să... Nu pot să mănânc acum. Că am clienții mai. Da. Și după aia când te pui la masă și mănânci ca... Da, cum, repede. Da, pot să zic ca sportul. Că nici nu știi pe unde să mănânci mai repede. Ca să Sau te- mănânci, să să mănânci repede și după aia să vii. Da. Că n-am avut... Nu mai ai timp. Atenție, aici pun accent pe un alt lucru. N-am avut banii să-mi permit să bag nu știu câți angajați, să pot să lucreze ei pentru mine, că trebuie să dau de mână. Mhm. Și atunci ce faci? Mariu, dai dăm coate, Da. punte și făte. Chiar este un exemplu de la frații mei. Da. Cel mai bun exemplu este Cătălin. Da. Alea muncește cât 10 persoane. Mhm. Toți frații muncesc. Dar acum muncește muncește pe ureche. Da. Și când am văzut că el poate, zic eu, păi, de ce nu pot? Și atunci, asta este. Din cauza asta ne-am îngreșat, din cauza asta ne luptăm cu astea și pe lângă toate astea sunt niște vise care, dacă nu vii să lucrezi tu la ele, și niște obiective care trebuie atinse, dacă nu le faci tu, o să le facă 10 persoane, dar din 10 persoane, ale 10 persoane nu face nici măcar jumate cât faci tu. Da. Pentru că toți faci, dar niciodată nu se pună toți interesul la fel cum îl pui tu. Cineva a zis că dacă nu lucrezi la visul tău, vei lucra la visul altuia. Să rămână. A zis cineva asta. Să rămână. Deci vreau să mergem la a doua întrebare, care este că ce abilitate importantă ai dezvoltat în timp? Și cum crezi că te-a ajutat această abilitate să devii omul de azi? Îmi spuneai despre un joc acum mulți ani când erai copil, spuneai despre un joc cu o vacă pe care trebuia să îl griji.
Era un joc pe telefon, dar un telefon foarte vechi, vorbim de 2004, 2005 sau 2007, 2008, în fine, eu tot timpul am fost mai în urmă cu telefoanele, că nu prea mi-am permis. Da. Și dacă mi-am permis, nu m-am îndurat să dau pe un telefon. Da. Era o vacă și îți dătea nu știu câți litri de lapte. Luai laptele și le vindea la piață și după aia reinvesteai. Cu banii aia puteai să cumperi altă vacă. Și tot așa. Și la un moment dat aveam 10 vaci. Dar să mă întorc înapoi la întrebare. Cum era întrebarea? Ce abilitate importantă, mi-am notat aici eu, ce abilitate importantă ai dezvoltat în timp? Și cum crezi că te-a ajutat să devii? Ce abilitate? Până acum vreau să pun un pic de accent pe faptul că am lucrat cu frații mei, eram decât la muncă, munceam și atât. Iar acum vreau să pun accent pe telefon. La fiecare 3, 4, 5 minute vreau la telefon. Credeți-mă, atât tu, cât și cine vrea să mă vadă într-o zi cu intenție sau fără intenție, o să mă vadă că vorbesc cu telefonul pe speaker. Da. Deci vorbesc atât de mult la telefon cu telefonul ăla, că nu mai suport. De ce cauză spun asta? Ce abilitate am dezvoltat în mine, da? Am dezvoltat în mine o abilitate... Comunicarea? Pot să zic că mai multe. Profesor. Da. Bine? Da. Psiholog. Ok. Că toți colegii mei au probleme grave. Că e mai mică sau că e mai mare, pentru ei e o problemă gravă. Este, așa. Înțelegerea cu clientul. Că trebuie să-l înțelegi de la cel mai mic până la cel mai mare, știi cum? Adaptabilitatea. Exact. Cu soția. Cu soția nu mai ți-au să le numerotez, că toți știm. Că trebuie frate, prieten, iubit, amant, înțelept, deștept, prost. Deci, într-o relație de toate, da. Și pe lângă toate astea, trebuie să fii liderul ăla care să stea acolo cu steagul sus, mulțumesc, am zis-o deodată, cu steagul sus în care să faci lucrurile la perfecție. Atenție! Asta e cuvântul cel mai important. Viața nu te iartă. Așa. Deloc. Și o spun cu atât de mult accent și mă abțin cât pot să spun ce trebuie cum trebuie, ca să fie treaba cum trebuie, ca să nu strică mai treaba. Te liber să spui cum crezi, pentru că audiența noastră deja te cunoaște și transparența e foarte importantă. Viața nu te iartă. La ce te gândești când zici că... Dacă fac un lucru greșit, dacă îl face colegii mei greșit, n-are voie să greșească. Trebuie să vin în spate să rectific. Deci li se permite să greșească, dar tu vii să corectezi acea greșeală. Da. Deci unii cu care... tu nu ești aspru. Nu. Tu ești aspru cu tine? Cu mine. Și întotdeauna, de câte ori greșește un coleg, că niciodată n-am fost angajați, de câte ori greșește un coleg, eu niciodată nu i-am zis, vai, ce ai făcut e vina ta, nu. E vina mea, că eu n-am fost lângă tine, să fac odată cu tine lucrul ăla. Da. Mă duc și le spun, faceți lucrul ăsta așa. Dar el, în momentul când se duce să facă lucrul ăla, până nu-l face de 4-5 ori și eu să fiu în spatele lui să mă asigur că îl face bine, e vina mea. Și atunci eu zic, nu e vina lui, e vina mea. Deci tu îți iei responsabilitatea 100%. De a rezolva cumva lucrurile. Deci o abilitate pe care tu o consideri importantă este adaptabilitatea la fiecare persoană și la situație? Păi iară ce iau de la început și mai pun încă o dată accent pe asta. Te rog, pune. Sare automatul și nu știu ce are. Ce faci? Trebuie să fii și electrician. Trebuie să fii și fontaner. Trebuie să fii să desfezi și țeava. Trebuie să fii și psiholog și prieten și cu curățenia. Deci eu cred că nu există femeie în lumea asta mai curată ca mine. Și nu zic de mine personal, că eu sunt urât. Curățenia în magazin. Poate să vină 10 femei. De ce e importantă pentru tine curățenia? Din copilărie îți vine asta? Sau? Nu. De ce este importantă pentru tine? Nu. Curățenia este ustensila mea de bază. Deci o consider o ustensilă pe care o folosești. Da. Cum? Dacă nu o ai curățenia, nu mai lasă mult de dorit. Oriunde. Da, oriunde, dar mai puțin la, în casă, în domiciliu. 100%. Dar în momentan, cum suntem cu reforma cu asta, vorbim din punct de 100%, da. Mi s-a întâmplat de câteva ori să rămân singur, să nu am prietenă, parteneră sau așa. Da. Și curățenia la mine în casă, eu nu ștergeam cu mopul. Nu. Iau cârpa, cu mâna, mă pune genic și o spăl cu mâna. Aha. Pentru că nu e același lucru când ai cu mopul. De ce este importantă curățenia pentru tine? Pentru că te reprezintă pe tine. Dar nu m-am aranjat foarte tare astăzi ca să dau bine fața la cameră, ca să-mi vadă lumea cât o persoană cât mai simplă. Cred că ce e mai important este audiența noastră deja te cunoaște și e important să accentuăm un lucru în orice podcast pe care vom face, în orice episod, în episoadele viitoare. E important să accentuăm un lucru și anume faptul că eu aproape de fiecare dată vin
prin surprindere doar îți spun, vezi că am plecat sau vezi că vin mâine și tu mâine nu știi cum este astăzi, de te-am prins foarte ocupat. Și aș vrea să-ți mulțumesc pentru timpul ăsta. Cu deosebită plăcere. Aș vrea să trecem la următoarea a treia întrebare, care este și care consideri tu că a fost prima ta responsabilitate și momentul în care tu ai simțit că începi să devii adult? Wow. Deci, care consideri tu? Dacă ai fi să zicem că ai avea un pachet întreg, o cutie întreagă, cu multe opțiuni să alegi și ai alege pe cea mai importantă, care a fost prima ta responsabilitate sau primul moment în care ai simțit că începi să devii adult? Mi-ai dat unde cel mai tare mă doare. În momentul în care am început să locuiesc singur, eu cu sora mea. Unde ai locuit? Aici, în Spania. Unde, în ce localitate? În Spania, în Tomiasu. În Tomiasu. Tot timpul ăsta, înainte să moară mama a murit, Dumnezeu să ierte. Tot timpul ăsta am stat cu frații. Da? Și la un moment dat a fost când fiecare la casa lui și eu m-am decis să locuiesc singur cu sora mea. Mama a murit. Da. Și atunci, da. Sora mea, eu niciodată n-am putut să depind niciodată de nimeni. Da. Și acolo iar revin cu curățenie și cu toate astea. Pot să depind de nimeni și atunci trebuie să fac eu cu una. Da. Sora mea, chiar dacă a muncit sau chiar dacă nu a muncit, niciodată n-am avut așteptări de la ea să vină să plătească chiria, să vină să nu știu ce. În momentul când eu, am rămas singur cu sora mea, cu eu niciodată n-am avut și mult mai puțin așteptări, cu toate că sora mea e mai mare ca mine și eu sunt mezinul familiei, sunt cel mai mic și mai mare, cu 100 și un pic de kg. Atunci mi-am dat seama. Atunci mergeam singur la cumpărături, atunci am știut ce înseamnă asta. Înseamnă cam pe la 19 ani. Da. Deci la 19 ani ai simțit că devii adult în realitate, pentru că au venit foarte multe responsabilități? Foarte multe, doar că nu le-am luat așa. Vezi, n-am pus accent pe ele. Le-am luat așa mai cu lejeritate și nu mi s-a părut așa greu. Le-am luat cu lejeritate pentru că mă descurcam. Și n-aș vrea acum să fac, să dramatizez. Vai, de când a plecat mama, nu. A fost momentul ăla când m-am mutat singur cu sora mea. Niciodată n-am avut așteptări de la să vină, să-mi plătească chiria sau să mă ajute cu bani sau cu tare și am zis nu. Plătesc eu. A fost momente în care m-a ajutat. Da. Și momente în care n-am avut așteptări. Chiar dacă ea muncea sau nu muncea, eu mă duceam și făceam treaba. Deci momentul în care am putea spune că momentul în care tu ai devenit adult a fost acela în care ai început să fii responsabil să ai o responsabilitate față de sora ta. Sora mea, care era deja un gen familie, care eu aveam în grijă de mine, de sora mea. Erai cumva aprovizionatorul, cel care aprovizionai. 100%, pot să spun așa, da. A fost când, momentul în care mergi singur la cumpărături și îți faci cumpărăturile și îți faci și curățenie și faci și tot și alea și mai special că sunt foarte exigent cu călcatul și cu alea, că mie îmi place foarte mult să încălc hainele și mai și cal și mai și alea cu toate, că sora mea m-a ajutat, dar nu tot timpul. Trebuia să mă duc să încalc eu, că niciodată n-am avut așteptări și nu vreau să am așteptări niciodată de la nimeni, care e cel mai important în viața asta. E cheia succesului și dacă nu ai așteptări de la nimeni, ești cel mai bun. Spuneam la început că mie îmi place să fii luat prin surprindere. Și de asemenea și e bine să și improvizăm și am închis deja, după cum vezi, am închis întrebările, am terminat întrebările. Okay. Am 2 întrebări bonus. Wow. Prima întrebare bonus este așa. Te ascult. Mi-ar plăcea ca audiența noastră să afle și să știe care este omul care în viața ta a vorbit cel mai puternic, care te-a modelat, omul, persoana care pe tine te-a ajutat, te-a modelat, pe care tu, atunci când te gândești la ceva, îți vine în minte, când vrei să faci ceva, îți vine în minte acea figură acelui om sau cuvintele lui sau ale ei, depinde că nu știu exact cine este. Pe omul care m-a modelat cel mai bine a fost mama. De ce? Pentru că a avut niște cuvinte de bază. În general copiii, și pun foarte mare accent pe chestia asta, în general copiii în ziua de astăzi când se educă, unii dintre ei bate, unii dintre ei nu. Ei, mama mea îmi făcea sigur următorul lucru. Mă lua de mână, vină ca ce vine să vorbim amândoi. Pune-te pe pat. Și îmi spunea, avem problema asta. Nu intru în detalii că n-are rost și e destul de rușinos. Mi-a zis, dacă tu îmi vii cu problema ta, cum o mai rezolvăm și pe asta? De ce nu încerci să mă ajuți în loc? Și atunci mă făcea responsabil. Și eu cred că de acolo a venit și responsabilitatea și tot. Dar între timp, când spui aceeași persoană, pot să spun și sora mea Valentina, care mi-a dat cele mai bune sfaturi, dar pot să zic că, nu știu dacă folosesc cuvintele adevărate, dar cred că ciocanul care m-a modelat cel mai bine și am fost fierul care m-a îndreptat cel mai bine, a fost Vasile. Încă de la 6 ani, eu știam tabla mulțirii, nici nu eram dat la școală.
și pe mine fratele meu Vasile. De acolo a pornit tot asta cu, pot să spun cu asta așa, să mă forțeze, nu să mă forțeze, să mă enerveze plăcut, să-mi dea o chestie care să facă să scoată din mine să te motiveze? 100%. El a fost unica și este unica persoană care întotdeauna mă motivează. Când vine la mine și schimbă puțin privirea și alea, atunci zic, ce am făcut? Și atunci mă motivează într-un fel plăcut? Foarte. Crezi că într-un fel, asta nu este întrebarea pe care am pregătit-o, las un pic la sfârșit, întrebarea. Crezi că modalitatea lui modalitatea lui de a aborda anumite aspecte te-a ajutat? 100%, tot. Și ultima întrebare pe care vreau să spun... Poți să mai spun ceva, să mă adaug ceva? Bineînțeles că poți să adaugi tot ce dorești. Vasile a fost persoana și este persoana în continuare care, probabil că acum aude, sau probabil că nu aude, da. În care telefonul când sună de la Vasile, da. Dacă eu dorm și 12, 1, 2, 3 sau 4, 5 dimineața, văd că sună Vasile, prima dată mă pun în picioare drepți în casă. Te ridici în picioare? Drepți. Literar. 100%. Te ridici în picioare. Ui la telefon și după aia răspund. Da, Vasile. Ca în armată. Îți dau cuvântul meu. Și niciodată nu m-a bătut, niciodată nu... Vreau să spun că atât de tare mă motivează și atât de mult mă emoționează și atât încât că de multe ori, probabil că prin intermediul la videoclipul ăsta o să audă. Da. De multe ori când închid telefonul cu el, spun, Doamne, ce frate am. Închid telefonul și încep și plâng doar pentru simplu fapt că există acolo. Atât de tare mă motivează și atât de mult îmi dă așa, îmi ți încarcă bateria la telefon sau ție ca persoană 1000%, nu 100%, 1000%. Bă, când sunt alte persoane care ți-l descarcă 200%. Și știm deja despre ce vorbim. Bine? Vreau să te întreb referitor la asta. Asta este ultima întrebare pe care vreau să pun. Dacă ar fi să fii într-o criză, nu neapărat o criză de bani, o criză emoțională unde să nu găsește și... A fost. Ok. Care sunt cuvintele care îți răsună ca un ecou în minte, care ți-au rămas așa ca un fel de gravate, știi, atunci când pui... Știi, oamenii când un cuplu când se căsătorește, pune pe inel numele celuilalt, pe verighetă, pune numele celuilalt. Dacă ar fi să luăm acel nume gravat, acea frază gravată în inima ta, atunci când ești în criză, care e fraza aia? Care e fraza care îți răsună ca un ecou? Păi fraza care nu sună e, primul rând, din mama, care mă gândește. Ce-ți amintește? Care e fraza? Cu răbdarea trecem marea. Cu răbdarea? Trecem marea. Cu răbdarea trecem marea. Da, dacă ai răbdare, foarte profund. Să treci. Bine? Și după o persoană care o sun când am o problemă, acum depinde și de problemă, știi? Da, clar. Dacă e de viața mea spirituală cu dragostea cu asta, sunt pe sora mea, pe Valentina, dar când am o problemă, pe orice fel de problemă, orice, și văd că nu pot să dau rezolvare, sună Vasile. Vasi, am făcut asta. Deci el este mentorul tău. 100%. Pot să sun mai multe persoane, dacă stăm să ne gândim. Dacă e o problemă care nu poate să ți-o rezolve nimeni, Vasile o rezolvă. Și atenție, cu 1 minut de ajuns să stai de vorbă cu el. Da. Și oricât de grav ar fi problema aia, hai să punem un 1000%. El o face de ți reduce în 1%. Nu are pune nimic de nimic. Ce poți să-ți fac? Dă-mi înainte. Mi s-a întâmplat în zilele trecute și cred că știi despre ce e vorba. Da. Nu e problemă, dă-i înainte. Ce problemă? Hai să fie ultima ta problemă. Eu am probleme de alea greu. Știi cum le-a făcut? Așa. A, da? Așa bine? Da? Păi și dă-i înainte, mi-e problemă. Gata. Ai văzut? Nu știu cum să spun. Are liniștea aia spirituală care nu te liniștește. Îți ia absolut orice fel de problemă. Aș vrea să încheiem cu motivație. Dacă ai putea să spui audienței noastre care ne urmărește acum, dacă putea să spui în câteva fraze, să aduci un mesaj optimist pentru cei care poate sunt în criză, pentru cei care poate nu văd ieșire, să ne povestești un pic în câteva fraze cum ești tu atunci cum ieși din cel mai optimist. Cum ieși? Cel mai optimist. A fost probleme Care este metoda ta? Care e secretul lui Mariu? Secretul lui Mariu este simplu. Un singur lucru. E Dumnezeu și atât. Toate problemele mele le lasă mâinile lui. Primul lucru este aia. Dar să știți
că cea mai bună uneltă în viața asta e să nu ceri ajutorul de la nimeni. Și am auzit și o vorbă zilele trecute, zice, nu te scărpina cu mâna la nimeni. Adică dacă tu stai când ăla și începe, nu știu cum, cred că cu toți am auzit faza în care mă duc, fac o combinație de la atât, ăla în atât, nu. Ce în buzunar? Nu niciuna. Ce aș putea să spun în încheiere este că secretul lui Mario, după câte am înțeles, este Dumnezeu, credința în Dumnezeu, și optimismul lui vine... Care e sursa optimismului tău? Ana. Deci tot o persoană. Da. Ana m-a pus să zic că, cu toate că am ajuns la sfârșit de subiect, și trebuia să fie printre primele. Dar de obicei se spune că ce e mai bun, ce este mai bun vine la sfârșit, ca și desertul. Ana a fost, pot să zic că persoana care mi-a schimbat viața, mi-a schimbat tot. Cine este Ana? Ana, foarte curând să vă prezint pe Ana, așa cum vrei. Okay. Dar promit că o să fac un următorul podcast și o să fac într-un mod perfect. Normal. Ana a fost o persoană care eu eram în lumea mea. Și vreau să fac multe, la fel ca și acum. Dar eu sunt nebun. Dar uite că Ana a fost mai nebună ca mine, să țină tira la un nebun, să fie în spatele meu, să mă susțină și am dat înainte. Și cu asta vreau să spun tot. Și promit să vă spun în continuare în următorul podcast. Deci la următorul podcast promitem audienței noastre că vom vorbi mai mult despre Ana? Da, hai să-i spunem Ana. Să nu-i spunem nici nevasta mea, nici iubita mea, nici nimic. Îi spunem Ana, da. Pentru moment îi spunem Ana. Mulțumesc foarte mult pentru timpul tău. Știu că trebuie să fugi. Nu fug, mergem de trebuie să mergem, că avem foarte multă treabă. Și ne vedem data viitoare. Cu ajutorul lui Dumnezeu. Așa să fie. Sau nu știu. La revedere.